Astăzi vă spun câteva cuvinte despre Immortal Phoenix Rising. Trebuie să recunosc că cei de la Ubisoft ne-au dat key-ul pentru acest joc puțin înainte de lansare. Doar că am avut multe altele de testat și cumva îmi pare bine că nu am făcut acest review atunci, pentru că între timp jocul m-a primit niște patch-uri, de fapt unul foarte important, fix în ziua de lansare sau a doua zi de lansare, nu mai știu ceva genul ăsta, pentru că în zilele alea n-am apucat să deschid Switch-ul pentru că n-am avut timp, și a reparat o mulțime de bug-uri și inclusiv performanțele. Dacă la început, când am testat prima oară jocul, a fost înainte de lansare oficială, aveam mici bucăți când jocul avea așa o mică sacadare. Adică, cu alte cuvinte, nu ajungea la 30 de FPS-uri. Dar după acest patch, jocul merge perfect, se mișcă liniar, n-am observat nicio diferență, nu am avut probleme cu performanța nici când mă uitam în depărtare, nici când aveam câțiva inamici pe lângă mine sau era o bătaie mai intensă. Cu alte cuvinte, cu acest patch, jocul se mișcă fluid. Are undeva la 30 de FPS-uri, după când ne-am dat noi seama, dar cam așa sunt toate jocurile de Nintendo Switch. Așa că dacă sunteți obișnuiți cu, de exemplu, cu Zelda, Breath of the Wild, Immortals Phoenix Rising o să fie ca o mănuște pentru voi. Așa că tot am zis de performanțe că merge foarte bine pe Switch, ar trebui să vă anunț că am avut de ales între varianta de Switch sau varianta de PC și am ales varianta de Switch pentru că îmi place să mă joc handheld. Și Switch-ul îți oferă inclusiv posibilitatea să te conectezi la televizor, să te joci ca pe orice altă consolă gen PlayStation și Xbox. Iar varianta jocului, cea de Switch față de varianta de PlayStation sau Xbox, din punct de vedere al graficii, este foarte, foarte asemănătoare, adică diferența este foarte mică și e cumva de înțeles, pentru că are hardware mult mai slab. Varianta de PC arată o idee mai bine, dar na, era pe PC, pe PC am deja o grămadă de jocuri și am zis că, băi, ok, perfect să mă joc pe Switch, pentru că este o variantă foarte bună. Adică, dacă sunt undeva, mi-este aici la studio și am timp de așteptare în timp ce testez ceva, am scos Switch-ul și încep să mă joc. Cred că am făcut cea mai bună alegere, pentru că jocul, după cum ziceam, merge perfect, arată incredibil de bine. Acest joc este copilul lui Zelda, Breath of the Wild și Assassin's Creed. Și de ce spun acest lucru? Pentru că seamănă foarte mult cu Zelda, din punct de vedere al graficii și al gameplay-ului, doar că are foarte multe elemente de Assassin's Creed introduse, cum ar fi cățăratul, lupta. Așa că este o reușită, este o combinație foarte reușită. Povestea este foarte amuzantă. Atât Zeus cât și Prometheus, cei doi care povestesc, care tot discută și tot se ceartă, sunt foarte, foarte amuzanți. Cumva mi-am adus aminte de jocul Hercules, cel din 1997. Acela avea tot așa o narație pe fundal foarte amuzantă. Și de asemenea, îți introduce așa foarte subtil niște elemente de mitologie greacă. Iar jocul devine foarte amuzant și foarte plăcut. Doar că eu am o mică problemă. Anumite lucruri cumva nu au fost direct in your face, adică ai harta, ai anumite elemente în care trebuie să te duci sau trebuie să te faci, doar că atunci când ajungi, surpriză, nu stai acolo și eram cumva nedumerit și am ajuns în anumite locuri și sunt, ok, what do I do now? Am văzut, de exemplu, lângă o harpă mare, am început să lovesc, am început să mă cațăr, să fac, nu s-a întâmplat nimica. Ok, bine, am mers la următoarea chestie. Când am ajuns foarte aproape de următoarea chestie pe hartă, a dispărut acolo și eram, ok, aici nu-i nimic. And now what? După care, ok, hai să merg mai încolo. Mi-a părut că, well, lucrul ăsta, locul ăsta de aici, de pe hartă, nu este pentru tine, pentru că nu ai ajuns la nivelul care trebuie. Ok, m-am întors. Am intrat cumva, am căzut, de fapt, într-o groapă, am sărit și după care m-am blocat. Nu puteam să urc un zid. În mod normal, personajul este capabil să urce peste munți. Well, acolo nu. Așa că am ieșit. Ok, quest-ul ăsta altă dată. Și, na, sunt mici chestii care momentan încă nu m-am prins cum funcționează sau de ce sunt așa. Dar alte quest-uri am făcut fără nicio problemă, m-am bătut cu tot felul de chestii, tot felul de monștri, inclusiv niște găini, curcani, păsări mari. Foarte ușor de bătut. Per total, jocul m-a prins. M-a captivat, este un joc foarte fun, ușor de folosit, doar mici momente de genul ăsta. Așa că o să mai mă joc, o să continui să mă joc, mai bine zis, și o să văd cum decurg lucrurile. Iar din punctul meu de vedere, este un joc destul de bun, un joc care te prinde. Și dacă ți-a plăcut Zelda și îți place Assassin's Creed, cu siguranță trebuie să încerci și acest joc.
Și cam asta este părerea noastră despre Immortals Fenyx Rising. Este un joc amuzant, dar care necesită timp. Și din punctul meu de vedere, merită, doar că trebuie să luați acel timp. Dacă aveți întrebări, comentarii sau reproșuri legate de acest joc, în jos este o căsuță. Nu uitați să avem o pagină Facebook, o pagină Instagram, o pagină Twitter. Dați un like, dați un like la acest clip, dați un subscribe. Nu uitați să apăsați pe clopoțel. Eu sunt Lucian, noi suntem Vlog Tehnica și mai testăm ceva și data viitoare. Bye!